Bun venit pe canalul Refarm. În videoclipul de astăzi o să vă arăt cum pregătesc solarul pentru a planta salata. Eu deja am trecut de dimineață cu tractorul, urmează doar să mai dau cu grebla pe unde e necesar. Apoi să pun benzile de picurare, folia de mulcire și suntem gata de plantat. O să folosesc o ață pe mijlocul solarului pentru a ști exact unde vine calea. Doar ce am terminat prima jumătate de solar, urmează să fac și în partea asta altă aceeași treabă. Am terminat întreg solarul. Urmează să pun țeava de la picurări. Pe urmă să încep să întind benzile de picurare și după aia urmează folia de mulcire. Se pare că am uitat folia de mulcire. Trebuie să mă duc să o iau. Ca să nu mai pun la fiecare rând de picurare câte un părișor, pentru a ține banda de picurare, o să bat aici niște piroame mai adânc la finalul solarului și o să întind o sârmă bine întinsă de care o să leg picurările. Așa nici nu mai mă încurcă când intru în solar. Da, deci avem o sârmă aici, bine întinsă. În cel mai rău caz, că face burtă, o să bat în pământ niște fier beton așa făcut în formă de U și atunci o să stea fixă. Am pus și conducta de apă. Am avut de montat robineți pentru că pe ea nu a fost decât schema de plantare care am avut-o la roșii. Și am mai avut de montat alți robineți noi. Am început să întind benzile de picurare. Ca și schemă de plantare, voi merge pe 30 între rânduri și 30 între plante pe rând. Avem 30 aici, avem 30 la celălalt capăt, da? Asta ca să ne ducem drept cu benzile de picurare, da? Ca să nu ajungem cu rândurile într-o parte sau în cealaltă, deci să mergem în linie dreaptă. Prima jumătate solară am terminat-o. Mai am aici
Pe urmă o să încep să pun folia de mulcire. Am terminat de întins benzile de picurare. Am început să întind folia de mulcire. Folosesc folie care are lățimea de 4 metri. Folosesc folia de mulcire din mai multe motive. Deja se și poate vedea aici jos. Efectiv, deja au început să transpire. O secundă. Uitați aici. Da? Deja o transpirat, da? Asta înseamnă că sub folie o să fie o altă umiditate, da? O să păstrezi umiditatea în sol, atât și căldura, iar salata care o să o avem aici o să crească mult mai repede. Da? Deci pe lângă umiditatea care o păstrăm în sol și temperatură mai bună, ne ajută și la controlul buruienilor, da? Deci nu o să avem probleme cu iarba pe aici, în solar, pentru că o să rămână sub folie. Am întins-o pe cale prima dată, deci e întinsă. Acum urmează aici în partea asta lângă folie. Eu o să prind cu așa ceva folia în pământ până când crește salata. Până când salata e suficient de mare pe folie deschisă încât să o țină la sol. Când aeresezi solarul, dacă bate vânt, e posibil să o ridice, da? Urmează să plantăm salata, ea fiind mică, încă nu are rădăcina prinsă în sol, dacă o ridică vântul, e posibil să o scoată din pământ. Așa că până atunci folosesc chestiile astea care le-am avut la picurare afară. Am terminat de întins și folia. Urmează să începem la plantat. Aici se poate vedea foarte bine ceea ce am spus mai devreme în legătură cu păstrarea temperaturii la sol. Deja folia a început să transpire și e pusă doar de 15-20 de minute. Tot ce mi-a rămas de făcut acum e aici la cale. Vreau să rămână fiecare parte dreaptă, da? Deci nu vreau să meargă tot stânga în dreapta. Și cam atât. Putem să începem să plantăm. Atât pentru astăzi. Dacă vă place ceea ce fac, nu uitați să vă abonați la acest canal și până data viitoare eu vă urez succes în ceea ce faceți.